Nico, față de debuturile în meseria de președinte, și jucători, și cu proiectul de la început, cât s-a perfecționat președintele Daniel Nicolae comparând cu perioada de început? Cred că nu doar eu, cred că cu toții am crescut. Am crescut de la perioadă la perioadă, de la etapă la etapă, de la an la an. Și am crescut odată cu creșterea noastră sau, mă rog, odată cu creșterea performanțelor echipei sau invers. Cred că am crescut împreună, pentru că sunt lucruri direct proporționale. Dacă tu ca și club nu te organizezi foarte, foarte bine, ca să înleznești părții sportive să performeze, e foarte greu ca ei să performeze. Și invers, dacă partea sportivă nu reușește și nu performează, până la urmă, tu ca și club înseamnă că nu ai făcut lucrurile care trebuiau făcut. Și sunt lucruri care merg foarte bine împreună. Și eu cred că de la an la an am crescut, ne-am îndeplinit obiectivele. E clar că sunt lucruri care pot fi îmbunătățite, cum ți-am spus și mai devreme, dar lucrurile sunt ok. Sunt lucruri și sunt puncte unde, într-adevăr, trebuie să mai creștem împreună, dar sunt foarte convins că vom crește an de an și perioadă de perioadă. Cu experiența acumulată și cu ceea ce s-a întâmplat la Rapid de la începutul proiectului, dacă te uiți în urmă, ar fi o decizie care o regreți sau ai schimbat vreo decizie care ai luat-o din postura de oficial a Rapidului, dar uitându-te cu experiența de acum și cu lucrurile cum au crescut până acum? Vis-a-vis de orice decizie? Da, ca decizie din postura de președinte, dar să o judeci cu experiența acumulată și cu mintea de acum. De Superligă și de ceea ce se întâmplă la Rapid. Din punct de vedere sportiv, nu. Singura decizie ar fi aceea cu sărbătoarea de după promovare, când am zis că a fost o culpă comună, o greșeală mai... Și ți-a atras animozități atunci. Da, sunt lucruri care se întâmplă. Mi-am și asumat, am vorbit și cu Liviu atunci, a fost o culpă comună, o discuție. Mă rog, n-am ajuns la un numitor comun. Cred că lucrurile puteau fi evitate cu o discuție prealabil și nu s-ar fi întâmplat absolut nimic. Exact. Toată lumea mergea, nu interesa pe nimeni. A fost pe repede înainte. Exact, să ne organizăm noi să facem. Am fi petrecut împreună cu suporte, nu știu, până dimineață. Dar cam asta acolo trebuia. A fost o decizie. Și euforia momentului și că nu s-a discutat probabil, înainte. Și cu siguranță. Că da, graba să ajungeți în altă parte. S-ar fi vorbit acum... S-au învățat lucrurile. Măcar să mai avem noi momente. Să luăm titlul și să... Momente de fericire ca să le împărtășim cu fanii, dar cred că au fost momente, pentru că mă simt și mândru și măgulit de a avea posibilitatea de a inaugura un stadion și de a pregăti și sărbătoarea centenarului, sărbătoarea de 100 de ani, două evenimente foarte importante în istoria unui club, în istoria unui brand, că până la urmă a fost vorba de istoria unui brand, de brandul Rapid, fie vorba că este de fotbal sau de că face parte din clubul sportiv. Și care au fost gestionate bine, fără lipsă de modestie. Nu, foarte bine. Sunt două evenimente uriașe, două evenimente la care s-a muncit foarte, foarte mult. Foarte mult. Foarte mult. Enorm de mult. Dar le-am dus... foarte bine, bine pe picioare, nu, bine, foarte bine, au fost două evenimente senzaționale, dar acum la evenimentul de centenar, până cu 5 minute înainte să înceapă, practic, s-a muncit de noaptea de după, s-a plecat direct de la, știu foarte bine, de la petrecerea Dineu, Dineu, direct la muncă, direct la stadion la 12:01 noaptea, când s-a închis strada. Robert, și fără să-l dau bidinele lui Nico, a fost singurul din club care chiar a crezut că va ieși la superlativ. Toți El aveam trebuie îndoieli. Să dea direcția, că da, e președinte. Băi, toți aveam îndoieli, toți aveam teamă. Pentru că era timpul scurt, eram presați de federație, erau atâtea și atâtea lucruri. Au fost El discuții fost cu, cu cei de la UEFA. Mă rog, a fost chestia aceea că stadionul nu trebuia predat în perioada de 25 iunie, e data sfântă a clubului. Da, nu, corect. Nu trebuie mai să... ales centenarul. Exact, și 100 de ani. Ok, se întâmpla o dată, împlineam 98, găseam o altă soluție. Dar la 100 de ani să nu ai stadionul era groaznic. A fost o muncă titanică, muncă de lămurire. Chiar în dimineața evenimentului am avut încă o ședință cu domnul de la...
de la UEFA, luase decizia să nu ne în dimineața evenimentului. În dimineața evenimentului. Am fost, s-a rezolvat și cu ajutorul Federației, cărora le-am și mulțumit atunci, mai mulțumesc încă o dată, o comisie. Eu practic am stat aproape non-stop acolo ca să le demonstrez că lucrurile sunt făcute cum trebuie. Da. Trebuia acoperit gazonul, trebuia să fie mult mai mulți oameni, spectatori pe gazon. Chiar și scaune care au fost puse și nu au mai fost... Scaunele nu au mai fost folosite pentru că a început ploaia, care s-a oprit fix cu 5 minute înainte de eveniment. Da. Ploaie care începe la 12:01 noaptea, când să intră pe stadion, trebuie să pui toate panourile alea. Și Robert Niconos spune, ca și club, la un moment dat, eram dispuși să ne asumăm niște amenzi. Mm-hmm. Numai ca să iasă acest eveniment, să fie pe placul, pe inimile suporterilor rapidiști. Da.